Despre Codin vreau să spun foarte puține lucruri. Eu îl găsesc un personaj destul de controversat, dar oricât de multe păcate ar avea, faptul că la un moment cheie al producției acestui film a scos banii din buzunar și nu vorbim de a aduce ceva, a scos bani efectiv, pentru că nu se putea face filmul fără completarea bugetului. Și în inconștiența lui a pus bani în acest film. Dacă el e fericit, eu sunt fericit că m-a ajutat. Ceea ce nu știți dumneavoastră este că a continuat și a băgat banii și în următoarele filme, deci eu am un asset câștigat. Pentru că lucrurile s-au întâmplat așa cum s-au întâmplat și noi lansăm filmul în această perioadă. Am să vă spun cum a început. Acum câțiva ani la Berlin am avut un proiect, se numea 4 actori în spatele camerei și am propus unor prieteni să facem acest film, rugându-i ca fiecare să scrie. Propunerea erau pentru Brănescu, pentru Dragoș Bucur, pentru Emanuel Pârvu, pentru Dorian Boguța, așa. Și ne-am tot încurcat, că n-au vrut să scrie, le-am dat niște idei pe ce vreau să fac, că mă gândeam după ce văzusem Paris Jotem sau New York sau Smoke, dacă vă aduceți aminte de acest gen de film, deci nu e nicio noutate. Și la un moment dat, Mimi s-a apucat de Las Fierbinți, deci a intrat într-o altă chestie, Dragoș a început filmul acela în străinătate și uite așa, produsul s-a strecurat într-un sertar. A trebuit să scriu eu toate cele 4 povești, la un moment dat încercând să le cer ca măcar să regizeze, pentru că în mintea mea de producător urmăream doar ca să am 4 nume foarte importante, fiecare avea doar câte 2 zile de filmare și reușeam în 8 zile să fac un film de lung metraj în care îi obligam ca nu numai că regizează filmul, dar să joace în cealaltă poveste a partenerului lui. Și să-și aducă toți colegii. Deci, production-wise era foarte deșteaptă treaba, pentru că acumulam un număr de actori foarte mare, foarte importanți, pe gratis și îi puneam la muncă. Probabil că lucrurile nu au fost să fie așa. Și într-o zi m-am întâlnit cu Codin, care m-a întrebat ce proiectam. Mi-a spus că n-am nimic, am înțeptat acest proiect, l-am dat să-l citească. Și mi-a spus, uite, îl facem. Mi-a zis, băi, nu se poate, nu e așa de ușor, nu e vorba de câteva mii de euro, cum crezi tu. Și bineînțeles că am bugetat, îi l-am trimis, așteptam cu nerăbdare să-mi spună, da, n-am știut, nu se poate. Și mi-a zis, uite, îmi place, îl facem. I-am spus de 2 ori, fii atent, nu cred că ai înțeles, vorbim de bani serioși. Și tocmai pentru ca să nu existe niciun fel de problemă, s-a născut Watch Me Production. I-am spus, eu nu vreau să-mi dai niciun bani, fă-ți firma de producție și plătești ce e de plată. Deci facturile vin, totul e pe față, n-aș fi să-mi aud povești după aia că i-am luat banii lui Codin și am făcut eu cine știe ce. Cert este că anul următor el n-a mai plecat o lună jumate la Miami. Și am înțeles de ce. El de obicei pleca o lună jumate la Miami și acum nu vreau nici să... Erau avioane. După care, tot așa, ne-am gândit că e momentul să îl facem. Am căutat mult acel loc, pentru că ne trebuia un non-stop, ne trebuia un cartier. Am găsit cartierul, nu aveam non-stopul. L-am construit și mulțumesc Alinei Pențea, care a făcut un decor excepțional și s-a dovedit prin faptul că în fiecare seară era coadă ca lumea să cumpere. Că s-ar putea să... Da, asta a fost senzațional. Opreau și îmi cereau un pachet de țigări, biscuiți, să suplimentăm bugetul filmului, dacă ne alimentam, dacă ne aprovizionam bine, puteam să suplimentăm bugetul filmului. Și care e cartierul? Cartierul este lângă Nerva Traian. Acolo este. Exact cum ești de sub pasaj. Partea interesantă este că... Și acum e nevoie de non-stop. Partea interesantă este că am găsit un bloc care era al primăriei, un bloc social care era plin de oameni cu probleme. Și vă dați seama că acei oameni cu probleme toți sunt din zona specială și ne-am trezit cu 10 de oameni care veneau în fiecare seară la filmare, participau cu copiii lor, fiecare având câte 6, 10, 12 copii. Am suplimentat catering-ul și în fiecare seară, după ce mâncam noi, intrau ei la masă și era o chestie foarte frumoasă. Ne-am înțeles foarte bine cu ei. Mai interesant a fost când și-au dat seama că avem nevoie de liniște pe scară. Pentru că lifturile se trânteau, noi filmam în apartamente. Am avut niște mici negocieri, dar le-am rezolvat. Până la urmă am rezolvat și aceasta. Și când au avut loc filmările? Acum 2 ani, pentru că filmul a avut o problemă. Eu de obicei încerc să-mi ascund problemele. De data aceasta voi fi sincer și vă voi spune. Filmul a întârziat 1 an de zile din cauza secvenței cu bătrânul care scoate televizorul din priză.
pentru că am cerut cuiva de la producție să-mi găsească un desen animat violent și am găsit la Warner Bros. Un Looney Tunes în care erau niște avioane care cădeau. Adică secvența era gândită cu totul altfel și ieșise foarte bine, pentru că în toată drama aia morții soției bătrânului, televizorul ăla mergea și făcea niște zgomote infernale. El își câștigă puterea de a se mișca de acolo, din dorința de a elimina zgomotul ăsta care îi bruia foarte tare. Și secvența respectivă avea un impact deosebit. Când am cerut drepturile de la Warner, am aflat că, spre deosebire, am cerut peste 50 de ani, sigur, filmul era din 36. Am aflat cu stupoare că drepturile pentru desene animate sunt de 100 de ani. Și Warner Bros. Nu ne-a dat drepturi. Avem scrisoarea de la președinta de la Warner Bros. în care le spune nu. Sub nicio formă. Am vrut să plătim. Codin a spus, mă sui în avion, ne costă mai puțin să mă sui în avion, să mă duc la ea în audiență să obțin drepturile decât să refacem. Și am refăcut fotogramă cu fotogramă, am înlocuit toate secvențele din televizor și era foarte complicat de înlocuit pentru că personajul trece prin fața lor. La un lucru de mântuială se vedeau sparkle-uri de lumină, pentru că el este luminat de televizor și scoțând lumina trebuia să-i punem aceeași lumină, după care când ne ieși bine pe laptop și pe calculator ne-am dus să vedem pe ecran puțin mai mare decât ăsta se vedea tot, ne-am dus într-o sală de cinema la 6 luni după și nu era de văzut. Adică era clar, era o făcătură. Erau două soluții, să continuăm sau să renunțăm la secvență. Secvența era foarte importantă pentru mine, pentru că disperarea unui om care vrea să scoate un televizor din film doar ca să nu mai audă zgomotele respective conta în acest melting pot de emoții pe care l-am vrut eu, adică amestecul. E cam ca starea poporului român, cam râsul plânsul, adică sunt emoții foarte puternice cu momentele foarte mult dezvoltură și umor. Eu atât am avut de spus. Dacă vreți să întrebați pe ei, oricum le mulțumesc că m-au ajutat. Toată lumea a venit aproape spre benevol, pentru că au fost niște contracte minime pe ziua de filmare, pentru că noi ne sprijinim. Eu cu Papi am lucrat, noi am fost parteneri la Lab Building 1, la Lab Building 2, noi ne sprijinim și e foarte bine că facem parte din categoria celor care fac film independent. Nu uitați. Noi suntem independenți. Cei care nu luăm bani de la stat ca să aducem pe ecran asemenea chestii din care nu luăm niciun ban, iar când nu luăm niciun ban, aproape niciun ban, pe acel puțin bani pe care îl luăm, de data asta am hotărât să-l donăm pentru situația respectivă. Iar paradoxal, azi dimineață eram acuzat de cineva pe net, tocmai pentru că donăm banii. Adică, nu știu. Pentru ce situație? Pentru că noi am ales niște situații. Am ales la sugestia cuiva, tot pe Facebook am găsit doi frați de 17 și de 18 ani care au fost în club și care sunt amândoi arși. Și i-am ales tocmai pentru că sunt iubitori deci, iar cineva m-a atacat, a spus, bine, dar de ce? Că ei oricum nu trebuie să fie în club. Și am spus, nu contează că să nu fie în club. Important este că le dăm banii. Și a zis, dar de ce alegeți? Adică cine ești tu să alegi? De ce îmi dai pentru toată lumea? Pe banii mei cred că pot să fac ce vreau eu. Exact. Da, dar a fost o polemică care e vizibilă pe net chiar acum. Vă anunț că imediat după ce se termină acest film, contul meu de Facebook va fi închis pentru că e ultima mea intervenție de acest gen. Dacă aveți ceva întrebări pentru ei sau pentru mine, suntem aici. Îmi pare rău că n-a venit Liviu Pojoni, care a făcut o imagine extraordinară. Alina Pențeac, care a făcut un decor. Vă imaginați, toate camerele acelea erau goale înainte. Noi am decorat toate camerele de la zero. De la zero. Adică n-aveam nimic, unele erau sigilate pentru că se întâmpla să nu știu ce nebunie acolo, altele erau unor familii care aveau, cred că unul avea mai mulți copii sub, nu știu cum are să facă mai mulți copii sub un an, că toți mi se păreau sub un an. Iar partea comică a fost când le-am spus, le-am uitat și le-am zis, da, dar nu știu dacă putem să luăm copiii, zice, nicio problemă, facem să dispare imediat. Mă așteptam că să spună, nu-i nimic, facem alții dacă Codin a fost cu mine în față la momentul acela. La început să plângă cel de Băluș. Da. Aia a fost o situație. Întrebarea, când te-ai gândit să apelezi pentru soundtrack, pentru coloana sonoră? Pentru Simona, Exact. Simona, eu am cunoscut-o la Radio Guerilla. Și mi s-a părut o chestie extraordinară. Mi se pare, e absolut subiectiv, mi se pare una dintre cele mai bune voci. Compozițiile, noi mai avem un clip pe care l-am făcut, o să-l căutați pentru Strigăt Mut, pentru a doua piesă, este pe net și care, deși a fost compus acum un an sau 2 ani de zile, se potrivește perfect stării de acum și situației de acum. Am și făcut un video lyrics cu el. Mie mi se pare că este o artistă
care este neexploatată, nu e cântată, nu e în playlistul radiourilor, ce pot să vă spun? Noi nu avem ce face. Noi nu avem ce face. Eu sunt convins că într-o zi cuiva îi va părea rău că n-a exploatat-o mai devreme. Cu Siroa Cristaxi a vorbit că se vede clar firma când la taxi. Adică mă gândesc... Chris Taxi este partenerul nostru și dacă vă pot destăinui din campanie, în acest moment, în toate Chris Taxurile din București, există afișul filmului, iar fiecare individ care merge în zona de centru istoric sau are o cursă de 15 lei, primește gratuit o invitație la film. Deci fiecare cetățean, fiecare cuplu, fiecare bărbat, femeie care merg cu taxiul și au o cursă, că nu le putem cere să primesc cadou din partea lui și pe perioada, ajutați-mă, 16-28 când? 29. 16-29 la Cinema Pro se pot duce cu acel tichet și vor vedea filmul pe gratis. Deci, cele două persoane. Da, am încercat să punem în toate non-stopurile din București, ne-am întâlnit cu tot felul de probleme de neîncredere, am contactat farmaciile non-stop din București, am contactat magazinele non-stop din București. Probabil momentul n-a fost bun, tensiunea era foarte mare, lumea n-avea timp, n-avea chef, nu înțelegea. Cel mai tare m-a surprins când ne-am dus la un non-stop și cineva a văzut afișul, un film despre tumult, moarte, o curvă și un fraier. I s-a părut că poate cuvântul nu e... L-am schimbat cu prostituată, dar tot n-a mers. Pentru ei, dacă aveți întrebări. Ce v-a convins să vedeți în proiect? Scenariu. Și pe Codin vreau să-l întreb, care a fost amănuntul care te-a convins să bani în filmul? Riscul de să lucrez cu piesă pe scenariu. Eu eram și sunt prieten cu Dan de mulți ani și îi cunosc, cred că, corectează-mă, doamne, dacă îmi cred că îți cunosc toate scenariile pe care le ai încă în sertar. Toate scenariile nefăcute, cel puțin, dacă nu le-am citit, cel puțin sinopsisul și povestea o știu de la el. Și asta m-a convins. Îmi place foarte mult el ca scenarist și am zis, hai să facem împreună, că nu o să le poți să le faci pe toate. Asta, scenariu. Același răspuns. Da, am văzut că te-ai implicat și în videoclipul Chilian. Angela mă alte filme, stați puțin. Nu știu, eu m-aș bucura dacă toți oamenii care au această resursă financiară din acea zonă s-ar gândi puțin la partea asta, pentru că eu nu vreau să-l dau ca, nu-l scot la târg să-l fac de râs, cum spunea bancul, cel care a dus calul la târg, dar important este să înțeleagă și alți oameni că se poate face film independent și că avem nevoie de acești bani necondiționați. Pentru că independenții, spre deosebire de cei care câștigă la CNC, nici măcar nu au dreptul să ceară banii de la companii. Pentru că doar legitimația CNC-ului îți dă dreptul să te duci la alte companii. Iar el, neavând niciun fel de problemă de acest gen, a scos banii din buzunar și la următorul film, dacă toți suntem aici, trebuie să fac și eu un pic de reclamă, la următorul film, la Aniversarea, pe care tocmai l-am terminat anul acesta, iară m-a sprijinit foarte tare și mi-a găsit și parteneri de acum. El cred că va deveni foarte curând producător. Cred că o să-i se șteargă puțin, nu știu dacă o să-i pară rău sau să-i pară bine, dar cred că o să devină mai important ca producător decât ca VIP de noapte. Sper că nu. Deja cu până să se discută, putem face filme. M-a chinuit o viață pentru treaba aia, nu știu dacă... Așa că avem un proiect care se numește Aniversarea, l-am terminat, l-am folosit pe domnul Albulescu în film și e un film care va fi la fel de controversat ca și acesta. Sper ca biserica să înțeleagă că nu avem nimic cu ea. Noi vrem filmul să meargă la public. Nu e un film supra-sofisticat, nu este un film care a tânjit către premii la festivaluri internaționale. Este un film despre viața de zi cu zi a noastră, cu bune, cu rele, cu umor, fără umor, cu dramă, cu plâns, cu lacrimi, cu derizoriu, cu, nu știu, cu personaje care, până la urmă, fundamental sunt cam toate pozitive, chiar dacă sunt golani sau sunt taximetriști îndrăgostiți de prostituate care fac chestia asta de nevoie, nu neapărat de plăcere. Deci am încercat o radiografie. Acum, noastră veți hotărâ, publicul va hotărâ dacă el merge sau nu merge. Numai că atâta timp cât nimeni nu vrea să meargă la film românesc, nu știu ce șansă avem. Pentru că eu am fost de față când la celălalt film al meu, la Cai Verzi pe pereți, așteptam la o conferință de presă la Cluj și cineva a cerut bilet la film și l-a întrebat-o, doamna, sunteți sigură că vreți? Și a zis, da, de ce? Păi e film românesc. Dacă ăsta e felul de vânzare, e clar că noi nu avem nicio șansă.
Și nu mai vorbim de orele la care sunt proiectate. Uitați-vă puțin la ce se întâmplă cu un film după prima săptămână. Că începe să fie proiectat la ora 1, la ora 3. Cine vine la film la ora 3 sau la... Pe de altă parte, înțeleg și pe ei. Pentru că ei vor să facă bani. Dar pe de altă parte, nu pot să mă abțin să nu vă spun că Cinema City este cel mai dinamic distribuitor de film, exploatator de film din România, dar numai în România. Deci dacă vă uitați, dinamica lui în alte țări este sub 10% față de, sub 90% față de România. Deci România este un teren propice acestui gen de exploatare în care statul nu condiționează cu nimic producția de film autohton. Pentru că în Franța, orice cinema are obligația să dea film franțuzesc 60%. Dacă nu dă, are cu totul alte taxe. Iar dacă cumva dă film francezesc și pierde bani din încasări, raportul anual pe ocupanța țării la un film blockbuster american care are 80% și la film francezesc care are 40%, diferența de 40% din biletele neîncasate se deduc din taxele lui anuale. Deci statul sprijină și atunci omului îi convine să dea film francezesc. Îl lasă la orice oră, pentru că pentru el banii sunt aceiași. Care 80 de spectatori sau care într-o sală de 100 sau care 40. Dar asta n-a făcut-o nimeni. Și e o discuție prea lungă. Mă mir de ce nu face în fiecare multiplex sau cineplex din ăsta să nu se facă sala filmului românesc. Sunt atât de multe filme românești care putea rula în fiecare zi de la altă oră. Să meargă în buclă, ultimele filme. Aici acasă la tata, iese ăsta. Ultima săptămână să meargă. La oră, e filmul care a ieșit acum. Box sau Lumea mea. Dar nu ai un loc în care să vezi numai film românesc. Nu are rost să le stăm.